Salutare, bun și bum bum bum! În acest videoclip ne vom juca Animatronics Night. Așa că înainte să începem, apăsați pe butonașul de like. Vă dau 3 secunde. 1, 2, 3. Ați apăsat? Hai să continuăm. Deci, imediat începe runda. Deci vom pune pe escape. Iar eu o să dau la rotă. Ce credeți? Dacă îmi pică un animatronic, dați like și subscribe. Bine, poate nu mi-a picat un animatronic, dar tot trebuie să dai like la acest episod. Hai să începem cu runda. Deci, el este animatronicul, iar noi trebuie să fugim de el. Dacă nu v-ați uitat la primele mele episoade cu Animatronic Night, vă recomand să vă uitați. Sunt foarte bune, foarte faine. Suntem pe mapa casă. Mie nu prea îmi place mapa asta. Asta e problema. Dar știu câteva ascunzători aici. A, uite la animatronicul, e afară. A, nu, încă nu s-a spawnat. Deci cum să urc în pod? Că dacă v-ați uitat la un episod de-al meu, cineva s-a urcat în pod. Așa, m-am urcat și eu în pod. Stăm în pod. Efectiv, eu și cu ăsta stăm în pod. Au. Să stau crouch, man. Ești nebun? Ah! Nu! Nu! Juke him around! Juke him around! Oh my god! Oh my god! Ce doamne a fost asta, mă? M-a prins Freddy Fazbear. Uită-mă pe mine. Stau acolo și fac cu capul ca nebun. Ok, deci unde sunteți? Că vin după voi. Uită-l! Fugi! Fugi! Prinde-l! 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 Bine! M-ai tras pe sfoară tu. Da, să te-am prins. Haide. Cine e următorul? Am văzut pe cineva când a urcat. Haide! Nu! Prinde-l! Bine! Toi, Freddy! Bine, bă! Bine, practic nu-mi prea place pentru că au câștigat ei, dar în fine. Asta e update. S-a lansat un nou update. Ok, tare. Eu, de ce nu pot să-l iau? Update 27. Bro, de ce nu pot să-l iau? Habar n-am de ce nu merge, ok. Buddy Bears Pizzeria. Man, habar n-am de ce nu mergea să-l iau pe ăla, dar în fine, discount shop. Escape. Balerina Trap, Balerina, Spring Buzzy, Spring Trap. Spring Trap, nu? Ăla este animatronicul. Deci haide să fugim de el. Deci prima dată hai să vedem ce animatronică e. A, e Toy Freddy, ok. E la care l-am prins eu. I can on. Zice că aproape nu poate îmbrăcișa. Ok, trebuie să fugim de el. Ok, deci e escape, că avem 3 vieți. Ce mapă e asta? Cred că știu ce mapă e aia cu FNAF. Habar n-am ce FNAF. În fine. Oh my god. Haide, mă. Să fac asta. Haide. Bine. Facem puzzle-ul ăsta. O să-l facem noi. Nu!
Bine, bă, l-am făcut. Nu vreau să vin la tine. Ești gras. Ești prea gras. De asta nu vin la tine. Aici este security room. Nu vreau să te îmbrăcișez. Nu? Aoleu, aoleu. Vine! Fugiți! Fugiți că l-am electrocutat! L-am electrocutat! Fugiți! Fugiți! Dar fugiți! Fugiți! Fugi, e acolo, e acolo. Oh my god! Oh my god, bro! E acolo! Eu mi se prind ca un șobolinghozaur. E acolo. Vine! Bă, cam vine. Asta e complet. Trebuie să mă duc până acolo, man. Bro! Mă doar campează acolo. Dar am un plan. Nu, man! Credeam că am taserul. Credeam că am taserul. Escape doors has open. Nu! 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 Fugi! Du-te! Du-te! Fugi! Fugi! Bine, bă! A scăpat unul. Asta înseamnă că și noi vom scăpa. Da, eu nu o să scap. Fugi! Bine, bă, am câștigat! Bine, bă, aia merită un like. Aia merită un like. Bă, ieri trebuia... Deci ieri trebuia să iau ăsta, man. Și nu mai pot să-l iau. Nas. Hai să vedem la shop. Ce pot să iau de 3000? Cam nimic nu pot să iau de 3000. Bro, nimic nu pot să iau de 3000 de bănuți. Chiar nimica. Man. Mi sărac pe jocul ăsta. Escape. Haide mă, escape, nu double trouble, că nu vreau 2 animatronici. Ok, nu știu ce e pentru. Merge, de ce nu merge? Eu mis că scria că era YT, adică YouTuber. Bro, am uitat să-mi schimb animatronicul. Da, lasă că e bine și Freddy. Haide. Deci. Da, zici că chiar mi-s un animatronic la cum mă mișc. Uitați-vă doar. Eu, zici că chiar mi-s un animatronic. Toți în drumul! Toți în drumul! Dați în drumul! Man. Da, putem fi prieteni. Putem fi prieteni. Prieteni. Foarte bun putem fi. Mamă, dar pe toți îi prind.
jos acolo. Man, fugi de aici. Man, îți bat joc. Vino aici. Trec în cofer. Uite-l pe ăla acolo sus. Deci o să mă prind prin venturi, efectiv. Numai asta fac. Man, haide, unde sunt ăștia? Bine? Oh, salut! Salut! Man. Man, dar n-am... Te juca! Vino! Man! Nu! Am pierdut. Am pierdut, efectiv, am pierdut. Ok, deci am pierdut. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost Carrot. La revedere!